De mai bine de 2 săptămâni la Siret se muncește de cuzori, pentru că în fiecare zi în jur de 500 de prânzuri calde să ajungă la centrele de cazare temporară unde se află refugiații ucraineni, totul datorită Dianei Dumitraș, proprietara unui local din sat, care de la începutul războiului împarte bucătăria restaurantului cu cei care își doresc să ajute. Mai multe aflăm din reportajul ce urmează. Pe Diana Dumitraș am găsit-o la ora prânzului în mare agitație, pregătind bucatele calde pentru refugiații ucraineni. De mai bine de 2 săptămâni dimineața ei începe la bucătărie și se termină seara târziu, la fel printre cratițe. Totul după ce a deschis larg ușile restaurantului său din Sireți și a decis să ofere o mână de ajutor. Toți donau biscuiți, crupi, însă nu era un centru anume unde s-ar putea de pregătit acel prânz cald. Și atunci m-am gândit, fiindcă oricum am fost sistați temporar cu activitatea de banchete, s-a început și postul cel mare și atunci cu drag chiar m-am oferit, zic, noi avem o bucătărie cu o capacitate mare. Zilnic, la Siret se pregătesc în jur de 500 de porții cu prânzuri calde, care ulterior sunt livrate centrelor de cazare temporară pentru refugiați. Este cărniță, este, iată, felul întâi, iată, uitați, este o supiță cu păiței, tefteluți, sunt din carne, fiindcă chiar avem nevoie de carne zilnic, fiindcă nu poți fără carne să le pregătești. Până și pastele sunt preparate foarte bine, și cu prăjitură, și cu ulei. Deci dacă să livrăm un prânz cald, să fie cu adevărat și gustos și sănătos. Prânzurile sunt gătite din donațiile oamenilor care au pus umărul și nu au rămas indiferenți. Cei mai mulți donează produse alimentare, dar și cratițe mari. Deci sunt în donațiile oamenilor. Deci la început v-am zis, ele erau aduse cu saci, noi am sortat, s-a pus absolut tot, ca să ne fie ușor să putem lucra, deci leguma separat, crupele. Cel mai mult, dacă vedeți, sunt paste. Avem nevoie de hrișcă, uitați-vă, din crup de grâu, de sare, sunt alte produse mai necesare. Și deoarece chiar astăzi, dacă paste avem mai mult, chiar astăzi paste și-am preparat. Cot la cot cu Diana muncesc și voluntarii care au o dorință comună, aceea de a ajuta. Am hotărât să ne mobilizăm și să ajutăm poporul ucrainean în măsura posibilităților. Până la 200 lucrăm aici, să livrez bucate. La 200 începem a curăța cartofi, ceap pentru ziua a doua. Vei ca mâine aștept și eu să vede Nicolaev 3 persoane la mine acasă. Voluntarilor li s-a alăturat și Nelea Ciobanu, care face naveta de la Chișinău. Vin dimineața crutiera, 20 km încoace și mă duc înapoi. De 10 zile, zi de zi, eu vin încoace și gătesc, prepar mâncare, ajut. Noi însă n-am avut nici sâmbătă, nici duminică, ba chiar și de 8 martie ne-au găsit tot aici preparând mâncare. Chiar și așa, Diana spune că refugiați tot vin și vin, însă brațe de muncă se reduc. Bărbatul din imagine este voluntar și el. Acesta transportă mâncarea pregătită la Sireți în diferite puncte ale centrelor de cazare temporară pentru refugiați. Друзья мои живут за границей и не захотели оставаться безучастными, и поэтому вот мы как бы скоординировались и приняли такое решение. Чем можем, помогаем.